Hai să ne odihnim puțin. Pietez! Einmal warten. Da ist doch lauter Netz. Aber da Nachher am Spielplatz, da kannst du auch was essen. Sag tschüss. Da ist die Coco. Die Coco hat so ganz auffällige Pigmentflecken im Gesicht. Hier oben in der Ecke wieder. E supărat asta. Hello. A, trebuie să zic că la el acasă? Uite, lângă frate acolo. Filmăm și pe aia.
Ce le merge. Da, puțin. Ăsta i-a gonit pe toți. Să face mai șmecher. Uite mai încolo. Bă, da, vină cu asta, ți arăt o broască. Pe tot ieșim. Какой телефон?